Păzește-ți cu grijă piciorul când intri în casa divină. Nu vorbe închinarea să-ți fie, ci un dulce poem de lumină, de raze prin har înfrățite, ce duc bucurii pe oriunde, când inimi se lasă deschise și cerul în ele pătrunde. Te apropii în taină de Domnul, cuvântul să-l ai drept comoară, de nu vrei să-ți fie vorbirea lumească și mult prea ușoară. Din ceruri privește stăpânul, ești un smochin plin de voadă? Vorbește senin, cu credință, nu-ți fie ruga corvoadă. Nu fi ca vulturul sălbatic în zile de toamnă târzie, cuvinte pripite în rugă semnifică doar nebunie. Ia seama la vise, la planuri, la grijuri ce vin tot mai multe, aruncă-le toate înspre Domnul ca Duhul de El să asculte. Aleargă mereu către țintă, împlinind juruința rostită, ca Domnul, văzând osteniala, să o facă prin har fericită. Fii gata de veche și luptă, iubește-L pe Domnul fierbinte, căci El dezaprobă vorbirea acelor creștini fără minte. Veghind și trăind adevărul, întocmai cum zice Scriptura, tu n-ai să greșești niciodată cu gândul, cu fapta sau gura, și atunci n-ai să-L superi pe Domnul urmându-L pe îngusta cărare. Păzește-ți cu grijă piciorul când vii la un ceas de închinare. Amin.